Bună seara, doamnelor și domnilor, și bine ați venit la Vocea Copiilor Abandonați. În această seară avem un om special. Îl avem pe Vali, așa îi spun eu și probabil așa îi spun foarte mulți, iar pe Facebook îl găsim cu Dan Vali, sau cum îți spune mai Din Vali. Din Vali. Vali este un personaj foarte interesant pentru că, așa cum îl vedeți, foarte sensibil, e un tip care luptă și în acest moment reprezintă Consiliul Tinerilor Instituționalizați pe sectorul 6. Vali, bine ai venit alături de noi. Mulțumesc pentru invitație. Vreau să ne povestești ce a însemnat pentru tine copilăria în orfelinatele din București. Copilăria pentru mine a însemnat, cred că una dintre cele mai grele perioade ale vieții. Copilăria acolo în centru, unde eram bătuți, eram sedați, medicamente. Ce medicamente se foloseau? Păi luam medicamente pentru persoane cu handicap psihic, pentru nebuni. Levolepromazin de parchine, Rispole. Da, de ce vă dădeau tratament? Ca să ne ținem sub control, să ne răsvrătim. Să fiți cuminți. Da. Pentru că aveam momente când plecam din centru, fugeam din centru și ne duceam să cerșim să ne facem rost de banii noștri, pe care automat ni lua educatorii sau portarul ca taxă. Și, a trebuit să ne facă la un fel să ne potolească. Și ne se da. Din nefericire, mii de copii sunt sedați astăzi în România. Și asta pentru că este mult mai ușor sistemului să-i țină sub control decât să-i ajute să se dezvolte și să se pregătească pentru ceea ce înseamnă o viață independentă. Astfel că mulți copii le este dezvoltat acest sindrom al neputinței, al nereușitei, iar stima de sine se reduce sau efectiv nu mai există. Nu mai există. Pentru că nu fac altceva decât să-i sedeze, să-i distrugă emoțional. Iar lipsa de dragoste, un element din punctul de vedere cel mai important, sentimentul de dragoste, de afecțiune, care lipsește cu desăvârșire. Te-ai simțit vreodată iubit în centrele în care ai fost? Nu. Niciodată. Iubit doar de colegi, de copii cu care Colegii de cameră. Da, colegii de cameră, colegii de cămin. Doar atunci simțeam iubire. Adică iubirea dintre asta frățească. Ți-ai fi dorit să fii iubit, să fii îmbrățișat? Toată lumea. Și hai să spun o chestie ce pățeam când eram mic. Bine, și acum cred că mai am. Noaptea, iarna în special, dăm cu geamul deschis și doar în kilos și cu un cearceaf pe mine și mă pun într-o poziție de aia de bebeluș, nu știu cum să spun, mă trag așa și singur. Asta e vine involuntar. Deci nu e că vreau să o fac, dar așa simt când trebuie să-mi fie frică ca să pot să adorm. Așa făceam și când eram mic și mai fac și acum. De ce situația asta? Adică de la ce nu știu, cred că n-am avut afecțiune, nu mă simțeam eu cocoloșit, iubit. Și mă trăgeam în poziția aia de bebeluș, mă trag și acum și mă țin strâng așa tare în brațe. Mie mi se mai întâmpla când eram mic și ne legănam, deseori iarăși ne băteau sau dacă ne sugeam degetul, eram pedepsiți. Mie mi-au dat cu rahat. Cu rahat, cu... Rahat, te referi la căcatul din wc? Da, nu din wc, din Pampers, de la copii mai mari care aveau handicap fizic și psihic, erau la pat. Și ce căcau ei în Pampers, ne le dădeam pe mâini, noi care sugeam degetele. Asta era forma lor de a vă pedepsi? Nu, de a ne face să nu mai sugem degetul. Sau ne tăiau o mână, pe deget. Cum să vă taie pe deget? Da, îi dădea cu lama, cu furculița, cu ce găseau. Ca să-ți facă rană, o acopereau cu leucoplas sau pansament și mai puteți să bagi pansamentul ăla așa gros în gură. Adică nu era aceeași chestie. Eu așa am pățit acolo. Mai erau chestii de îți dădeau cu ardei iute pe deget sau... Cât de traumatizantă a fost copilăria? Raportează puțin la situația prezentă. Ce-i schimba? Ce a schimbat? Foarte mult. Dacă aș putea și aș avea posibilitatea să am un buton așa de reset, să apăs pe el și de toate instituțiile, de la director până la femeie de servici, femeia de servici care îți fura din lucrurile pe care oricum erau vai de capul lor, aveai un singur set de haine pentru școală, ca să arăți ca un om normal, și alea nașpa. Și femeia de servici le fura. Le fura și noi mergeam cu pantaloni rupți, cu pantaloni
3 sferturi, cu bluza pe aici, cu bluza pe aici, mici. Și aș apăsa pe un buton să resetez tot sistemul. Deci să plece toți, de la director până la femei de servicii. Tot, cadre medicale, care alea sunt cele mai nenorocite, alea convin să-ți dea tratament, să te bolunzească. Tot a schimbat. Deci de la director până la... Și ce aș face în locul lor, nu știu, aș deschide apartamente sociale și aș angaja oameni care să simtă. Nu să vină să lucreze, ca să aibă un serviciu. Nu știu, să vină de pasiune, să iubească acel copil, știi? Altfel ar crește. Eu am avut parte și de oameni dintre ăștia. Puțini, 4 la număr sunt, puțini, dar datorită lor sunt acum unde sunt. Crezi că este important? E utopică întrebare. Eu chiar cred că e important, dar tu crezi că e important ca acești copii care sunt abandonați să beneficieze de iubire din partea celor care... Cel mai important. Deci dacă nu este iubit, nu știu, dacă nu simte el că cineva vine cu un sfat, îl mângâie sau îi ia în brațe, pur și simplu, un gest dintre ăsta. Dar pentru mulți nu înseamnă cine știe ce. Pentru noi este. Dacă nu ți vine cu un gest dintre ăsta și pe care să-l simți, nu, în viață nu o să reușești. Adică nu poți să treci peste etapa asta. Peste traumele pe care le ai dacă nu ai oameni care te iubesc. Care a fost cea mai nașpa zi din viața ta? Au fost două. În 2 zile nașpa. Una era când mergeam la baie, mi-aduc aminte, era un hol lung. Și eram toți dezbrăcați, mici, mari, dezbrăcați total. Și așteptam să intrăm în baie pe hol. Și era frig, erau geamurile deschise și... Mamă, nasol. Și stăteam toți cu mâna întinsă, știi, la rând. Care intră în baie, aveai termen 5 minute să te speli. Dacă nu te-ai spălat în 5 minute, ieșai, te trăgeai de acolo și ieșai. Și fără prosop, ieșai de acolo și de în cameră te ștergeai. Nu te ștergeai în... Da. Cum ieși din baie normal. Stăteai, îți puneau șampon în mână, te spălai repede și te trimiteau înapoi în cameră. Dacă nu te spălai în timp, mamă, și eram 4-5 persoane pe o pară dintre aia de duș. O chestie foarte înaltă, nu știu, o țeavă de fapt. O țeavă care nici măcar nu avea de aia să-ți dea stropi. Am înțeles, da. Curgea efectiv o apă... O apă de aia unde trebuia să te speli 4-5 copii deodată. Centrul nostru avea 200 de copii. Erau interni, noi ăștia care eram căminiști, cum zic eu, și cei care veneau pe perioada săptămânii, deci de luni până vineri și învățau la școală acolo. Era regim semi-intern și intern. Și noi stăteam, erau atât de mulți că erau și ei adunați și noi. Spuneai de ziua cu șamponul. O altă zi? Una cu bucătăria. Eram la masă, pe lângă asta am fost și bătut rău de o doamnă de acolo. De ce mă deranja cel mai rău pe mine? La masă de seară, de prânz, de dimineață, erau 7 serii de copii, știi? Aveai termen să mănânci acolo, într-un sfert de oră trebuia să mănânci. Se punea totul pe masă, dacă nu mâncai într-un sfert de oră, venea așa un cărucior mare, tras de o femeie, și dacă îți rămânea să n-apucai să mănânci, bam, îți lua farfuria, ți-o băga într-o oală mare de acolo de desubt, ți-o arunca, te ridica și plecai. Adică nici mâncarea aia nu puteai să o mănânci. Nu aveai timp să mănânci. Era totul așa, pe fugă. Trebuia să funcționezi tot ca o fabrică, ca niște roboți. Mă întreb dacă noi conștientizăm pentru câteva secunde ce atrocități, ce orori am putut să creăm în viața copiilor. Eu, Vali, Virgil, Laios, Varga și alte zeci de mii de copii care au fost victime ale acestui sistem și care astăzi, după 10, 15, 20, 30 de ani, povestim cu durere în suflet ce a însemnat instituționalizarea. Oare cât de important este pentru voi această instituționalizare? De ce trebuie să continue? În fiecare marți și joi am invitat aici oameni care au trăit experiența instituționalizării și care au spus este cea mai nocivă formă de protecție asigurată de un stat. Astăzi Vale ne spune cum stăteau și primeau cu porție
ceva detergent, săpun lichid și avea termen 5 minute să se spele. Vă rog să experimentați și voi asta acasă. Să vă deschideți toate geamurile, afară să fie minus 20 de grade și să puneți pe cineva din familie. Să vă pună acolo lichid. Și după 5 minute să ieșiți. Nici nu vreau să-mi imaginez experimentul ăsta. Studiind arhivele cu privire la genocid, Auschwitz, Holocaust, am senzația că România a trăit aceeași experiență. Copiii din această țară au trăit aceeași dramă. Ceea ce face fericiți pe mulți dintre ei este că trăiesc. Alții, din nefericire, n-au mai prins astăzi. A existat doar ieri. Vreau să-ți imaginezi, Vali, că la un moment dat, să zicem că ai deține un portofoliu, ai fi conducătorul unei organizații, unui centru de copii. Ce ai face pentru acei copii? Ce ai face pentru acele ființe pe care le vezi acolo și pentru care te dedici? I-aș educa, nu ca pe niște roboți. Le-aș oferi iubirea pe care n-am avut-o, le-aș oferi pentru a simți ce înseamnă să te iubească un om. Ce înseamnă iubirea pentru tine? Pentru că tu totuși n-ai primit iubire și vorbești de faptul că vrei să oferi iubire. Ce înseamnă iubire? Iubire pentru mine înseamnă momentul acela în care îți pui tu viața în pericol și ești conștient că se întâmplă ceva în pericol și totuși o faci ca cel de lângă tine să trăiască, să se simtă bine. Un fel de sacrificare iubirea asta, așa o înțeleg eu. De câte ori ai plâns în viața asta? De multe ori am plâns. De ce? Păi plângeam, cel mai des plângeam pentru că eram neîndreptățit de persoane, de oameni. Adică eram foarte... Ai făcut aia, n-ai făcut aia, n-ai voie, nu știu cum, n-aveai voie să faci nimic, dar în schimb, erai bătut, erai sedat, erai oarecum pus să cerșești. Bine, nu încercam să cerșim, făceam rost de bani, banii pe care îi făceam, trebuia să-i dăm la portar, un fel de tax așa, pentru că ne-a lăsat să fugim, și la educatori. Trebuia să te duci cu o floare, trebuia să te duci cu țigări, cu suc, cu bere, cu ceva. Și când cerșeam noi, că ne duceam, ne plimbam și vedeam o cofetărie, piticot, după aia la aia ne duceam și vedeam prăjituri în vitrină, te seama, copilul le vrea, că n-aveam de unde să primim așa ceva. Ne duceam, cerșeam special pentru a ne cumpăra prăjituri și n-ajungeam să ne le cumpărăm. Ne cumpăram un suc. Singura chestie dulce pe care o cumpăram era un suc, zice la Vita, de la Profi. Și ai zice, de struguri. În rest, cu toți banii trebuia să-i dai educatorilor. Unii mai ziceau, hai că ți țin, ți dau nu știu când și nu-ți mai dădea. A ajuns bătaia să te vindece, să te liniștească? Da, nu, a ajuns bătaia să mă revolte. Dar nu o revoltă dintre aia ipocrită, o revoltă, nu știu, o revoltă, nu știu cum să-ți explic. O revoltă de a mă face mai puternic pe mine. Și de a lupta, chiar dacă eu îmi pun în pericol șederea mea sau cum a fost la apartament. Mi-am pus în pericol șederea mea doar ca să știu că acele persoane care mi-au făcut rău, nu numai mie și celorlalți, e pedepsită. Răspunde pentru... Da, răspunde pentru ce a făcut, pentru jignirile pe care ni le-a adresat, spunându-ne mereu că suntem căminiști, când plecăm de acolo să ajungem boschetari, o să ajungem gunoieri. Dă-i seama, dacă spui unui om în continuu această chestie, că ești căminist, ești un gunoi, o să ajungi un boschetar, nu o să ai după ce să mănânci, o să fii vază când o să pleci de aici, să zici mersi că sunt eu aici. Dacă nu eram eu, tu acum stăteai la Măta sau la Tactu și poate te stăiau mâine, te duceau la cerșit, puneau să faci bani altfel. Până la urmă încep să crezi, nu știu, știi, te freacă mereu chestia asta și bă, poate fi, dacă e așa. Eu ce fac de aici încolo?
Pentru mine chestia asta n-a fost. Pentru mulți, forma asta de adresare îi afectează și nu îi lasă să treacă perioada asta când pleacă din sistem. Și asta se întâmplă. Ajung boschetari, ajung pe linii de prostituție, ajung... Cunoști colegi care au Foarte luat mulți. calea prostituției? Da. Foarte mulți. Unul dintre ei nu știi, a fost la apartamente. Un care este homeless, îl știi și pe el. Fete nenumărate care sunt în Italia, Spania, Germania. Era o fetiță de 14 ani care a venit la un moment dat la mine în apartament, a venit cu tine, Da. care întreținea relații sexuale cu propriul tată și rețin că am sunat psihologul de centru și mi-a zis că lăsați domnul Vișinel, că oricum și ei place. Da. Ea cum este? A plecat, n-a avut niciun pic de susținere. Ea are un fel de handicap așa psihic. Au lăsat-o să plece, nu explicându-i ce drepturi are. Asta e o mare problemă în sistem. Nu spune nimeni ce drepturi ai, ce obligații are statul față de tine. Nu te educă nimeni din punctul ăsta de vedere. Ea n-a știut. Ea a zis, bă, uite, am bani, îmi dă bani. Eu ce fac? Eu aici nu-mi permit să-mi iau un săpun, un șampun, îmi vine odată la nu știu cât timp. Și la școală să mă duc jegoasă, nu pot. E fată. Și ea a plecat cu un băiat, nu i-a explicat nimeni că nu e bine ce face. Așa de 18 ani și-a revocat măsura de protecție și a plecat. Și acum o să vină la fundație la noi. Am ajutat-o, am tras de ea, Haiana, să vedem, facem. M-a sunat, care are nevoie de ajutor, că acum, uite, iară, în situația de a rămâne pe stradă. Pentru că iubitul ei de afară. El pleacă din țară și ea ajunge pe stradă. Sunt mii de tineri, fie că vorbim de bărbați, băieți, fete sau femei, care ajung pe străzi doar pentru faptul că sistemul de protecție a copilului nu a făcut nimic pentru ei. Efectiv, imaginează-ți că ai un copac în curte, el crește și la un moment dat se usucă dacă nu ai grijă de el. Sistemul n-a făcut altceva decât să îi crească, dar ceea ce a crescut e dureros. Pentru că efectiv ne-am bătut joc. Și deseori stăm și protestăm. Înjurăm. Dar niciodată nu ascultăm. Vă îndemn să ascultați. Și dacă faceți un gest bun, nu-l faceți doar de sărbători. Faceți-l în fiecare zi. Eu sunt sigur că vecinul vostru sau vecina voastră are nevoie de ajutorul vostru. Fiți mai buni. Iubiți-vă. Vali în această seară ne-a spus cât de important este să iubim. Vă îndemn și pe voi să iubiți pe cel de lângă voi. Vă mulțumesc foarte mult pentru această seară. Mulțumesc, Vali. Și mulțumesc. Și să iubim. Trebuie. Să te scapă. Vezi de mine parte din viața noastră. Iubirea te face să simți că trăiești. Trebuie să trăiești pentru ceva. Uh-huh. În moment dat simți că nu mai e pentru ce să trăiești. Nu în cămin, în situații. Simți că nu. De multe ori m-am gândit să mă omor. Și n-am făcut-o pentru că am avut persoane, puține la număr, care mi-au dovedit că țin la mine. Uh-huh. Și m-a ajutat. Iubirea chiar e ceva. Ceva care te face să rămâi acolo, pe linia ta. Nu renunțați la viață. Suicidul este o formă de exprimare. Nu este soluția cea mai bună. Trebuie să demonstrezi că ești cel mai puternic. Deseori e foarte greu, dacă nu ai oameni care să te ajute. Vă mulțumesc foarte mult pentru această seară și nu uitați, iubiți-vă. Vișinel, te-am văzut cu lacrimi tot timpul materialului. Poți să ne spui de ce? Imaginează-ți că povestea lui Vali nu e doar povestea lui. N-ai cum să nu te identifici cu ea. N-ai cum să nu o retrăiești.
Pentru că povestea lui Vali, parcă uneori o văd prin povestea mea. E adevărat, nu am fost unul dintre cei care primea șampon și în palmă și la un moment dat era trimis în duș 5 minute și după aia la culcare. La noi, într-adevăr, violența a fost la fel de pronunțată și la fel de puternică. Și în momentul când Vali vorbea de abuzuri, sunt momente când, frecvențe, când efectiv retrăiești acel film. Și este foarte, n-ai cum să ignori. Și oricât vrei să dai senzația că, băi, ai trecut peste, trăiești acel episod. Și prin povestea fiecărui om, fiecărui tânăr care a trăit experiența instituționalizării, există această posibilitate să retrăiești filmul copilăriei. De aici și uneori momente în care nu m-am simțit confortabil emoțional. Dacă îi dai timpul înapoi și ai putea alege dacă să mergi în centre sau nu, ce ai alege? Te întoarce în centre? Probabil că aș merge acasă. Aș vrea să stau cu părinții. Adică e foarte important ca orice copil să crească într-o familie.